După performanțele spectaculoase obținute la Paris, David Popovici a vorbit despre condițiile grele în care se antrenează. Puținele bazine olimpice de not unde să aibă acces orice copil sunt la pământ, iar cei care vor performanță fac eforturi enorme pentru a reuși. Investițiile lipsesc, asta în condițiile în care oficialii au tot promis de zeci de ani încoace că vor da bani pentru săl de sport și bazine. Reușitele lui David Popovici au dat curaj și altor copii să viseze, așa că cererile pentru cursurile de not au crescut. Campionul David Popovici vine acasă cu două medalii, dar țara lui nu l-a ajutat să facă performanță. În timpul verii mă antrenez la Lia Manoliu în aer deschis, că e frumos afară, dar pe timpul iernii, pentru că nu avem altă variantă acolo la Lia Manoliu, trebuie să punem un balon, adică se pune un balon și dacă stai mai mult de 3 minute te cam sufoci. Am încercat să discutăm cu cei din conducerea complexului Lia Manoliu, dar nu am reușit să trecem de poarta unde sunt ținuți și zeci de părinți care își așteaptă copiii să iasă de la antrenamente. Trimiteți o solicitare la sediu la noi, că vreți să filmați. Puteți să-mi dați un număr de telefon, adică tot am venit până aici, vă fac o solicitare verbală. Nu se poate verbală. Păi legea îmi permite să am și da, să fac și solicitarea asta. Nu am drept de a hotărâ cine poate să filmeze și cine nu. Eu trebuie să am o discuție cu domnul director și trebuie să-i prezint ceva scris. Până acum nu am primit niciun răspuns. Complexul sportiv Lia Manoliu deține două dintre puținele bazine olimpice de 50 de metri din țară, unul exterior, funcțional, și altul interior, închis de aproape 6 ani. Aici se antrenează în principal în notători profesioniști, dar pot veni la cursuri și cei care vor să învețe să înnoate. Dar la nivel de infrastructură? Înainte venea, ne lua în școli, ne pregătea, ne căuta talentele. Acum, dacă nu ai bani, poate există talente la țară. Bazinul interior de aici, de la Lia Manoliu, a fost închis în 2018, atunci când, în apa în care se antrenau sportivii, a fost filmat un șobolan care înota nestingherit. Tot atunci, reprezentanții Ministerului Sportului de la acea vreme au constatat că nici clădirea bazinului nu este sigură pentru antrenamente, așa că au închis-o pentru reparații. Au trecut aproape 6 ani de atunci și nici până acum oficialii nu au găsit fonduri pentru a o reabilita. Voci din fostele ministere ale sportului spun că la mijloc ar fi mai degrabă interese politice. Bani ar fi, doar că sunt împărțiți în alte direcții. Compania Națională de Investiții este instituția care alege ce proiecte să financeze. De altfel, în ultimii 10 ani, compania a dat bani pentru ridicarea și modernizarea a 550 de bazine de not și săl de sport în toată țara. Doar că unele nu au fost folosite niciodată. Am vizitat cele mai recente bazine de not amenajate în București. E închis. Vedem, este lacătul pus pe poartă. Investiție de aproape 11 milioane de lei. Inaccesibilă. Iarba din curte e aproape cât mine. Încă un lacăt. Lacăt și pe porțile de aici. Aceleași ghivece uscate la intrare. Practic alte 11 milioane de lei irosite. Mă interesează bazinul de not, dacă am putea vorbi despre el. Relații, vă rugăm frumos să... Aveți întâi aprobarea domnului director să intrați în școală și după aceea. Haideți să vorbim afară atunci, dacă nu se poate. În curte, dacă unde se poate. De bazin dumneavoastră răspundeți ca școală? Cine? La primărie este bazinul. La primărie trebuie să sun? Primăria sectorului 1, de care aparțin cele două școli, și Compania Națională de Investiții nu și-au exprimat un punct de vedere până la ora difuzării acestui reportaj. De altfel, această nepăsare din partea autorităților l-a indignat și pe David Popovici. Faceți sport și presații pe politicieni, vorbiți despre asta, presații să se investească în sport, în toate sporturile. O să discutăm și de partea aceasta de infrastructură, care, bineînțeles, trebuie îmbunătățită în anumite locații. La unele bazine din țară au început deja să vină cererile pentru cursuri de not. Poate să vină mâine, da? La probă, cum ar fi. Mulțumesc frumos! Okay. De la primele medalii am început să avem mai mare cerere față de ce aveam înainte și pe zi ce trece se adună cât mai mulți copii care vor să facă sport în apă. Abonamentele lunare sar de 400 de lei pentru copiii care merg în grup și peste 1000 de lei pentru cei care vor lecții individuale. Dar în bazinele private, prețurile pot fi și mai mari.